Slavă ție, glorie ție. Ascultă-mă, bărbatule, și înțelege-mă. Nu la voie întâmplări ai intrat în corătul acesta, zice Duhul Sfânt. Am un plan stabilit de sus, în paragat omena buie. Și vreau să te înștiințez că vreau să te armez cu armătura Duhului Sfânt, recanioș în paragomena volt. Pentru că am un plan de lucrare cu tine în mai multe cetăți, zice Duhul Sfânt. Dacă te vei ținea de pola hainii mele, iată-ți voi da ormătură și paragadul velt și vor recoșa orice săgeată care va da în trupul tău pe Radoghenaio Volmena Haut, pentru că sunt Domnul care te-am înștiințat că te iubesc. Încă din pântecele mamei tale am hotărât să mă cobor în inima ta, zice Duhul Sfânt, să locuiesc ca stăpân și ca domn. Amin.
împăragatul meu, de aceea te-am înștiințat, bărbatule, pentru că planul meu îi duce la îndeplinire, chiar în ciuda vrășmașilor tăi, ecomena folmena dioșe împăragatul vuie. Nu te întrista de unele lucrări, zice Duhul Sfânt, ci mergi înainte, că și eu am dus crucea în spate pe dealul Golgote, ecomena folmena dioșe, ca să-ți dau mântuire și viață veșnică, e praruchenado folmena dioșe. Așa îți vorbește Duhul Sfânt, bărbatule, am să mă judec eu, șamana Gadovuie, cu cei care sunt împotriva ta, împăragadomena vuie, pentru că eu am putere în cer și pe pământ, zice Duhul Sfânt, amin, amin. Tată, îți mulțumesc. Mulțumesc din suflet, Doamne. Tată, îți mulțumesc, mulțumesc pentru puterea Duhului Sfânt. Sunt Dumnezeu cel scurs și veșnic, bărbatele, care-ți cunosc inima ta și sufletașul tău, bărbat. Văzut ai cu ochii tăi de carne lucrările mele, cum eu, Doamne, am întermenit când m-ai chemat. Văzut ai, bărbatele, că nu te-am lăsat ca cel rău să se bucure de tine. Văzut ai personal cu ochii tăi de carne cum a rămas vrăjmașul de rușine și cu fața la pământ. Iar eu, Domnul, care ți-am dat izbăvire de propășire și de recomandare, pentru că ți-am văzut inima ta și sufletul tău și lacrimile care au pus pe obrazul tău zi și noapte și ai stăgat la mine, Domnul. Dar eu, Domnul, să intre lucrata bărbatului milă și îndurare. Prosfădește numele meu de slavă. Mărturisește-mă din cetate, din cetate, că mult bine ți-a făcut suflet de bărbat. Fii tare credință, bărbatule, cât timp stau lângă mine, Domnul, n-am să te lăs să rămâi de rușine și de ocare. Am să te ridic, bărbatule, mai sus, cu o frață, să vă dă cei de jur, că Dumnezeu cel viu, care nu l-am schimbat. Sunt un minobus super, domeni. Paragrade eliminobus, chiar că ai trecut pe unele valuri și încercări pe pământ străin, dar a fost de partea ta, bărbatului. Și n-am îngăduit, n-am un număr că știu că poți să duci. Gândiți-vă ce am vrut să spune multe barieri, dar sunt Dumnezeu care am toată puterea în cer și pe pământ și le-am dat toate la o parte. Dar pentru că rămâi încântat și binecuvântat de mine Dumnezeu cel viu și sfânt. Reganta milozaie comena el minopal stoper domen. Încrede-te în mine, Domnul, mai mult, bărbatul. Nu te încrede om din lume, bărbatul. Încrede-te în mine, Dumnezeu slavi, pentru că eu spor de grijă. Chiar că sunt unele suflete care are vorbe lingușitoare, dar eu sunt Dumnezeu care le cunosc răutatea care zace în inima lor. De pe buze spune pace, ca inima lor zace răutate, sub limba lor este gărin. Nu te încrede, bărbatule! Încrede-te în mine, Domnul! Sunt a ta să te sus la Golgota, de unde-ți vine izbăvire și prăpășire și binecuvântare. Nu te-am lăsat, bărbatule, și n-am să te lăs. Regantul meu a fost stuper, domen, pentru că sunt Dumnezeu care știu de ce ai nevoie. Și ai văzut multe lucrări cu ochii tăi de carne. Chiar că te-am arătat sunt doi de noapte, că sunt de partea ta. Te-am întărit și vreau să te întărești și să te sui mai sus cu o treaptă. Să arăt la cei de jur că-s Dumnezeu tu puternic. Am milă de cine vreau și mă duc de cine place. Stonan o gruie pili miropan stuper, domen. Ceamă-mă neceta, bărbatului. Pentru că vreau să-ți arăt o lucrare dumnezeiască. Ca tot să te întărești și să știi că sunt Dumnezeu cel veșnic, care nu m-am schimbat și rămân în viață de veac. Iisus Hristos este Domnul care s-a coborât în trup. Amin.